Bine ați venit pe noul meu canal intitulat Omul de lângă noi. De ce acest titlu? Nu știu. Poate pentru că a fost primul lucru care mi-a venit în minte, poate pentru că mi-am propus să vorbesc despre om, dar toate plecând de la întrebarea cine sunt eu? Cine sunt oamenii de lângă mine? În viața fiecăruia apare un astfel de moment căruia trebuie să-i dăm importanța necesară. V-ați întrebat vreodată? Da, știu. O să-mi spuneți că voi știți. Este vorba despre soțul, soția, despre bărbatul sau femeia de lângă tine, despre prietenul prietenilor voștri, de fiul sau fiica unor anumiți părinți, de angajatul unei firme, de persoana care se plimbă pe stradă. Dar dincolo de rolurile pe care le jucăm, cine suntem că rămânem singuri cu noi înșine? Sigur, vom descoperi o parte de adevăr, dar adevăratul adevărat îl vom descoperi când vom pleca de aici. Iar până atunci nu ne rămâne decât să mergem pe drumul cunoașterii de sine. Cunoscându-ne pe noi, cum funcționăm, de ce gândim, simțim, ne comportăm în anumit fel, care de cele mai multe ori nu se potrivesc. Ce ne face deosebiți unii de ceilalți? De multe ori, în comportament, ne comportăm într-un anumit fel, diferit de ce am gândit, am simțit și ne întrebăm după aceea, cum așa? De ce am făcut așa? Că eu n-am gândit așa, eu n-am simțit așa. Răspunsul se află în mintea noastră și când spun minte, mă refer la viața noastră psihică. Acolo se află toate răspunsurile. Deci, ce este viața noastră psihică? Conform lui Alfred Adler, unul dintre cercetătorii vieții psihice a omului, acesta este un complex de măsuri ofensive și defensive, prin care se acționează asupra lumii spre a se asigura menținerea organismului uman și dezvoltarea sa. Nu ne putem imagina o viață psihică izolată, ci numai una legată de tot ceea ce se află în lumea înconjurătoare, receptând tot ceea ce vine din afară și răspunzând într-un anumit fel sau altul. Așadar, viața psihică a omului e determinată de un scop. Nu vă zburliți dacă nu vă place cuvântul scop, despre care ați tot auzit sau citit peste tot și pentru că veți afla că niciun om nu poate gândi, simți sau vrea sau chiar a visa, fără ca toate acestea să fie determinate condiționate, limitate, dirijate de un scop care îi stă în față. Cunoscând țelul unui om și având câteva informații asupra lumii în care el trăiește, putem cunoaște și semnificația acțiunilor sale. În viața noastră psihică nu există nicio legislație naturală, omul însuși făcându-și legile în acest domeniu. Trebuie să subliniez că numai stabilirea unui scop face ca în viața psihică să se producă în mod necesar mișcarea, acțiunea, putând ajunge astfel la descifrarea caracterului unui om, la cunoașterea noastră personală. De ce am acționat așa? Asta este una din întrebările de bază pe care ar fi bine să ne le punem. Idealurile, țelurile existențiale ale omului se formează încă din primele luni de viață, când acele impresii primare cărora copilul le răspunde, fie cu bucurie, fie cu nemulțumire, îndeplinesc un rol cardinal în evoluția sa, prefigurându-se astfel imaginea despre lume și viață a viitoarei persoane adulte. Scopul spre care sunt îndreptate acțiunile prin care se exprimă un om ni se conturează cu claritate dacă ținem seama de impresia produsă copilului de lumea exterioară. Copilul vrea, întocmai, ca un adult, să obțină mai mult decât toți ceilalți, aspirând la o superioritate care va trebui să aducă acea securitate și adaptare și să îi le garanteze, așa cum i s-au înfățișat inițial, ca scop. În felul acesta, în viața sa psihică se iscă o agitație, care deseori se accentuează. Se poate spune astfel că fixarea scopului are loc în așa fel încât individul să încerce prin aceasta să scape de dificultăți. Se poate constata apariția unui om care să întruchipeze ceva cât se poate de omenesc. Tipul de om care, aflat la ananghie, fie că dă înapoi cu teamă, fie încearcă să se refugieze în vreun colțișor liniștit spre a avea cel puțin provizoriu conformarea la cerințele care îi se impun.
Acest lucru ne spune că reacțiile psihicului uman nu au nici de cum un caracter definitiv, ele putând fi răspunsuri provizorii. În ceea ce privește dezvoltarea psihicului unui copil, căruia nu trebuie să-i aplicăm aceeași măsură precum adulților, se cuvine să știm că avem de-a face cu fixarea unor scopuri provizorii. În cazul copilului trebuie să privim mai departe și să ne reprezentăm unde l-ar putea duce forța pe care o vedem acționând în el. Dacă ne transpunem în sufletul copilului, înțelegem clar că aceste manifestări ale forței sale nu reflectă altceva decât hotărârea sa, mai mult sau mai puțin fermă, de a se adapta definitiv la prezent și implicit la viitor. Și cea mai mică mișcare ține de scop. Ce urmărim? Ne propunem un scop cu psihicul nostru de adult. De multe ori reușim, de multe ori nu reușim. Reușita sau nereușita, dacă eliminăm factorii care nu țin de controlul nostru și pe care ar fi trebuit să-i luăm în calcul, ține și de felul nostru de a aborda scopul propus, care de asemenea se formează în copilăria timpurie a omului. Starea de spirit aferentă adaptării la prezent și viitor al copilului poate avea orientare diferită. O direcție o constituie optimismul, copilul având încredere în puterea sa de a se achita de sarcinile care îi revin. Optimismul se va manifesta prin trăsături de caracter proprii omului care consideră că sarcinile sale sunt rezolvabile. De partea opusă se situează trăsăturile care țin de pesimism. Dacă reflectăm asupra scopului unui copil care nu se crede capabil să-și ducă la bun sfârșit sarcinile, ne putem reprezenta ce se întâmplă în sufletul acelui copil. Descoperim șovăiala, timiditatea, neîncrederea și toate celelalte trăsături prin care cel slab încearcă să se apere, scopul său este în afara posibilului, departe, în spatele frontului vieții. Voi în care categorie vă aflați? Aveți scopuri? Cum le realizați? Aveți succes de fiecare dată? Ce a dus la insucces? Multe răspunsuri vin din copilăria noastră, dar rezolvarea vine din abordarea prezentului.